Acatistul Sfântului Ioan Valahul, noul mucenic. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene și pe toate le împlinești, visier bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sălășuiești între noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea. Mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează, vindecă neputințele noastre. Pentru Sfânt numele Tău, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zile, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșeale noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și ne ci pe noi în ispită și ne izovește cel viclean. Nevoitorului celui tânăr, al lui Hristos, mucenicul Ioan Valahul, cu toții să-i aducem acum cântare de laudă pentru nevoințele sale, ca unuia care strălucește în sfinte locașuri cele de sus și ca unui apărător al credinței și ajutător într-o nevoie, cu mulțumire să-i cântăm: Bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos! Îngerii și oamenii slăvesc pe Dumnezeu pentru nenumăratele faceri de bine arătate către făpturile sale, din dragoste nesfârșită și din milostivire fără de margini. Căci în vrem și în locuri pe care înțelepciunea s-a nepătrunsă le alege, au răsărit luceferi călăuzitori, care să lumineze cărările vieții noastre vremelnice, îndrumându-ne spre cele nestricăcioase. Ca unii din aceștia aleși bineplăcuți lui Dumnezeu, îți cântăm ție, Sfinte Ioane Valahule, laude ca acestea. Bucură-te, vas ales și de Dumnezeu prețuit, bucură-te, tânăr înțelept și frumos, prin care credința s-a înălțat, bucură-te, trandafir odrăslit în pământul Valahiei, bucură-te, crin răsărit în grădina cea de sus, bucură-te, cel renăscut în duh la Constantinopole, bucură-te, că de toate te-ai lipsit, dar pe Hristos ai dobândit. Bucură-te, cel ce-ai înfruntat pe păgâni, bucură-te, cel ce-ai risipit meșteșugirile satanei, bucură-te, părtaș al bucurilor îngerești, bucură-te, cel ce petreci la oaltă cu toți îngerii, bucură-te, moștenitor al cereștii împărății, bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos. Deși tânăr cu vârsta ai dovedit curată înțelepciune, când ai ales mai bine a pătimi pentru ziditorul și a muri pentru el, decât a trăi și a avea câștigare vremelnică, căci ai dori a te încununa cu cununa muciniciei și a cânta Domnului Aliluia. Slavă ție, atotputernice Doamne, care dintre toate și pentru noi ai ales pe sfinții tăi mucenici, apostoli, cuvioși și drepți, ca să ne arate voia ta spre a ne împărtăși de negreitele tale bunătăți și așa să se preamărească numele tău cel întru tot sfânt. Iar alesului tău să-i cântăm: Bucură-te, Sfinte Ioan, Valahule de Dumnezeu cinstitorule, bucură-te, cel ce vezi și guști acum în alte desfătări. Bucură-te, ocrotitor al orfanilor, bucură-te, cel ce scapi din nevoi pe cei ce aleargă la tine, bucură-te, că izbăvești pe cei ce se află în primejdii. Bucură-te, izvor nesecat de alinări duhovnicești. Bucură-te că luminezi pe cei întunecați la minte, bucură-te, floare împodobită a creștinătății, bucură-te, far de lumină în cărările tinerimii, bucură-te că pentru legea creștină vitejește ai luptat, bucură-te, cel ce te rogi și mijlocești pentru noi toți. Bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos. Credința ortodoxă mult a fost încercată de-a lungul vremurilor și în laturile pământului, ca să se întărească temelile sale. Ieșind, dar voi, slăviți mucenici, din rândurile popoarelor, v-ați pus viața pentru întărirea ei, dând liniștea și sângele vostru pentru întinderea împărăției lui Dumnezeu, ca noi, cu un glas, să putem cânta totdeauna cântarea Aliluia. Viața ta plină de necazuri și cu totul lipsită de bucurii pământești a fost prea fericită, Ioan.
că din copilărie te-au smuls de lângă sânul părinților tăi și te-au purtat pe drumuri nesfârșite în amară robie, pentru că tuturor împotrivirilor le-ai făcut față cu vrednicie, de aceea îți cântăm laude ca acestea. Bucură-te, robule, cel ce duci rugăciunea noastră către stăpânul cel prea îndurat, bucură-te, cel ce cu vrednicie în veacul al 17-lea ai mărturisit pe Hristos. Bucură-te că pe timpul lui Mihnea, voievodul cel turcit, ți-a fost dat să pătimești, bucură-te, că agarenii, luându-te rob, te-au târât în chinuri spre Țaringrad. Bucură-te, cel ce, în împărăteasca cetate, ai primit cununa muceniciei. Bucură-te, jertfă bine primită înaintea Domnului. Bucură-te că nu ai ales să te bucuri de cele pământești. Bucură-te că bucurile tale în ceruri ți le-au adunat. Bucură-te că și astăzi, tot de acolo se revarsă milele tale. Bucură-te mângâierea maicilor îndurerate. Bucură-te, aur lămurit în focul încercărilor. Bucură-te, obraz sfânt de Domnul mângâiat. Bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos. Trimite-ne nouă, Sfinte de Dumnezeu, hrană de mântuire, ca să nu pierim de mulțimea păcatelor, căci noi anul greșelilor noastre, numai nemărginita milostivirea lui Dumnezeu îl poate covârși. Și așa, împreună cu tine să-i cântăm lui Aliluia. Legat și bătut purtat ai fost pe drum lung, în vreme de iarnă, dar nici gerul, nici foamea, nici semnul însângerat al legăturilor nu au slăbit virtutea ta, că pe toate le-ai răbdat cu bărbăție în trupul tău fragil, pentru care îți cântăm, bucură-te, mucenic tânăr, dar viteaz. Bucură-te, cel ce ca și stăpânul și domnul ai pătimit, bucură-te, umbrar de odihnă, pentru prigoniții vieții, bucură-te, toiagul și călăuza călătorilor în drum lung, bucură-te, mângâierea celor îndepărtați de țara lor, bucură-te, râvnitorule pentru slobozenie și pace, bucură-te, cel ce te rogi pentru înfrățirea oamenilor, bucură-te, izbăvitorilor de prădăciuni, bucură-te, că te desfătezi în cămara cea de sus, bucură-te, că senina ai mers spre locul muceniciei tale, mulțumind lui Dumnezeu, bucură-te, cel ce cu multă răbdare ai îndurat chinurile, foamea și oboseala, bucură-te, cel ce robit fiind cu trupul nu ai pierdut slobozenia Duhului, bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos, pe cât de lung a fost drumul robiei și al pătimirilor tale, o fericite Ioane, pe atât de scurtă ți-a fost calea vieții cele de jos, dar, plăcut ai milostivului stăpân, cu tinereasca ta făptură, s-a împodobit cu cununa ostenerilor biruitoare și chemându-te la tine, îi cânți cu veselie cântarea Aliluia, ca și când poverile robiei nu ar fi fost de ajuns, uneltirile celui viclean aprind patima cea blestemată a păgânului agarean, care, cumpărându-te cu aur, privea cu nelegiuită căutătură spre mândrețea cea din afară a făpturii tale. Deci, l-ai înfruntat pe acesta, mărturisindu-te, rob al lui Hristos care te-a răscumpărat odinioară cu preț de sânge nevinovat, iar nu rob al patimilor păgâne și urâte, drept care vrednic ești de cinstire ca aceasta. Bucură-te, cel ce ca un al doilea David ai biruit pe Goliat. Bucură-te, căci ca un nou Nestor ai tăiat rădăcinile poftei celei dobitocești. Bucură-te, că ai mărturisit adevărul faptei cu curajul de plinii răspunderi. Bucură-te, că de judecata vizirului nu te-ai temut. Bucură-te că din nou ai fost dat în robie. Bucură-te că nu ai luat în seama ispitirile tinerei. Bucură-te că ți-ai păzit cu strășnicie feciorescul trup ca pe un templu al Duhului Sfânt. Bucură-te, chip duhovnicesc luminat împodobit. Bucură-te, suflete Dumnezeu blacoslovit. Bucură-te, cel plin de virtute. Bucură-te, înțelepciune înaltă în trup tineresc. Bucură-te, faptă vie pentru toți spre pilduire. Bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos, din rob puteai să fii slobod, din sărac să te îmbogățești, dar cu ce preț? Întindându-ți trupul și pierzându-ți sufletul pentru bunătăți vremelnice și pieritoare. Iar tu ai ales a cânta lui Dumnezeu cântare curată, Aliluia. Ne minunăm de cugetarea ta cea dreaptă, cinstitule mucenic. Ce va da omul în schimb pentru sufletul tău? Și de-ar câștiga lumea toată, dar sufletul și l-ar pierde,
Ce bun a dobândit, vrednicule de laudă! Primește și de la noi cântările acestea, bucură-te minte, vârznică, în trup nevârznic, bucură-te temelie de piatra credinței, bucură-te viteaz împotrivitor la păgâneștii furii, bucură-te, nădejde împlinită a celor ce te roagă pe tine, bucură-te, cel ce ți-ai păstrat curăția trupului, bucură-te, că ochii Duhului tău au putut privi peste deșertăciunea veacurilor, bucură-te, că nădejdea ți-ai pus numai în Hristos Dumnezeu, de la care putere ai primit și biruința ai dobândit, bucură-te, că mintea ta a fost luminată de harul Duhului Sfânt, bucură-te, logodnic al cereștii împărății. Bucură-te, comoară scumpă a lumii creștine, bucură-te, cel ce prin moartea trupească ai chezășuit nădejdea nemuririi. Bucură-te, Sfinte Ioan, nouăle mucenic al lui Hristos, când suntem în necazuri și în strântorare, pândiți de ispite omenești și de iscodirile celui viclean, gândul îl îndreptăm către Mântuitorul Hristos, cel ce a poruncit oarecând înapoi a mea satanul, pentru ca prin mijlocirile sfinților săi fiind izbăviți să cântăm treimii, cele de o ființă cu toții, într-un glas cântare Aliluia. Îndurata-i amărăciunea înstrăinării suferinților robiei, îmbolirile multor feluri de ispite de la agareanul cel păgân și de la femeia cea de același neam cu el, și pe toate le-ai înfruntat cu destoinicie creștină. Multă mâhnire ți-a fost adusă, însă poftirea nelegiuitei femei de a te lăsa de credința creștină ca să te poată avea soț după legea ei. Valuri de împotrivire au țâșnit atunci din inima ta, oțelindu-te și ai mărturisit cu hotărâre pe Hristos Domnul, de care nici viața, nici moartea nu te-au putut despărți. Pentru aceasta auzi de la noi unele ca acestea. Bucură-te, dar, viteazule mărturisitor, bucură-te, cel ce-ai gustat amarul asupririi păgânești. Bucură-te că ai rămas neclintit în hotarele credinței, bucură-te că te împărtășești de lumina cea neînserată a împărăției lui Hristos, bucură-te, făclie, nestinsă din policandrul ceresc, cel cu mii de brațe al sfinților, bucură-te, rugător neadormit pentru sufletele noastre, bucură-te, cel ce pe cei greșiți îi aduce la pocăință, bucură-te, aducător de înviorare duhovnicească, bucură-te, pavăză singură a tinerilor evlavioși, bucură-te, cumpănă înțeleaptă a vârznicilor cuvioși, bucură-te că și copiii te măresc după putere, bucură-te că nici trupul nu ți-ai întinat, nici credința nu ai lepădat-o, bucură-te, Sfinte Ioan, nouăle mucenic al lui Hristos. Aprins fiind de dumnezeiască râvnă, ți-ai adunat puterile, ți-ai întărit duhul și cu ochii lăuntrici țintă la cer, ai înfruntat nelegiuirea. Ca bucurându-ne și noi, cu veselie sfântă, să cântăm lui Dumnezeu Aliluia. Adu-ți-ai aminte, Sfinte Ioan Valahule, că și Iosif, fiul lui Iacob, cel de demult, a înfruntat ademenirea femeii lui Putifar, dregătorul din țara Egiptului, că încercările vieții sunt îngăduite de Dumnezeu spre lămurirea credinței. Prin atâtea trecând și pe toate biruindu-le, noi te mărim cu cântări glăsuitoare ca acestea. Bucură-te, cel ce te-ai războit împotriva îndulcirilor pământești. Bucură-te că de frumusețea trupului nu te-ai amăgit. Bucură-te, cel ce ți-ai prețuit întru totul viața, jerfind-o pentru Hristos. Bucură-te că prin jertfa ta te-ai făcut trâmbițaș al credinței ortodoxe. Bucură-te că faptele tale întăresc credința noastră. Bucură-te că, luând vrednicile tale, slăvim pe atotputernicul Dumnezeu. Bucură-te, cel ce-i înțeles că pentru Hristos a muri este în fapt cu El veșnic a viețui. Bucură-te, mustrarea celor ce cu viclenie tăinuiesc păcatele. Bucură-te, cel asupra poftelor biruitor. Bucură-te, al tuturor către Dumnezeu mijlocitor. Bucură-te, cel din cetatea cea de sus privighetor. Bucură-te, Sfinte Ioan, nouăle mucenic al lui Hristos. Văzându-se înfruntată astfel de tine, femeia și-a dezlănțuit răzbunarea, dându-te pe mâna mai marului cetății care te-a zvârlit în temniță, dar nici negura și umezeala temniței nu te-au spământat, nici nu te-au împiedicat a cânta neîncerta lui Dumnezeu, Aliluia. O temniță înfricoșătoare, cât de groase au fost zidurile tale și cât de grea
povara beznei tale. Și ca și când închiderea înăuntrul tău, în lanțuri ferecate, nu ar fi fost de ajuns, s-au adăugat Sfântului Mucenic cumplite și ucigătoare chinuri, ca noi să cântăm cu săltări duhovnicești așa. Bucură-te că pentru Dumnezeu pe toate cele dureroase de sfătări le-ai socotit. Bucură-te cel ce petreci la oaltă cu toți ființii, bucură-te cel ce acum față lui Dumnezeu nemijlocit o privești, bucură-te că floarea tinereții cu vederea o ai trecut, bucură-te purtător de finicul păcii lăuntrice, bucură-te că oricare aleargă la ajutorul tău nu iese deșert, bucură-te descoperirea gândurilor ascunse. Bucură-te cel ce trezești conștiințele. Bucură-te că pentru cei cuprinși de patimi ești rugător către Dumnezeu. Bucură-te că nu suferi pe cei ce petrec în nelegiuiri. Bucură-te, vestitor de bucurii spirituale. Bucură-te, lumina aprinsă în bezna nepăsărilor. Bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos. Moartea pe martiri nu-i înspăimântă, căci dragostea de Hristos învinge toate. Neocolind aceștia moartea ce trupească și disprețuind-o, ei primesc cu seninătate trecerea spre viața cea veșnică, unde, cu cetrecere de sus, dănțuiesc și cântă Dumnezeirii fără oprire, aliluia. Miratul s-a făptura de mirarea ta cea multă, că, neșovăielnic și străbătut, și-ai străbătut drumul drept al credinței, mărturisind astfel pe Dumnezeul cel întrei sfânt, căruia și noi împreună cu tine ne închinăm și bucurându-ne, te lăudăm grăind unele ca acestea. Bucură-te cel ce prin spânzurare, nemurire ai agonisit. Bucură-te că prin răbdare sufletul ți-ai mântuit. Bucură-te că din mâna Domnului ai primit cununa biruinței. Bucură-te că de sus ți-a venit răsplata credinței. Bucură-te că numele tău în carte vieții s-a scris. Bucură-te că astăzi dănțuiești în cerescul paradis. Bucură-te că nu te-au amăgit cele trecătoare. Bucură-te cel ce ai știut să prețuiești pe cele neperitoare. Bucură-te al celor din primejdii apărător. Bucură-te al celor întristați de nădejde dătător. Bucură-te al ispitiților întăritor. Bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos. Cum să te slăvi mai bine, vrednicule mucenic, decât lăudând îndelunga ta răbdare și iubirea ta de cele înalte? Căci fire omenească având, spre cele îngerești ai râvnit, pentru care cu toții cântăm lui Dumnezeu, aliluia. Văzând păgânii că nu te lepezi de credința ta și nu te supui poftelor stricăcioase, cerut-au vizirului să te omoare, iar vizirul a poruncit eparhului să facă aceasta. Și te-au dus călăii de te-au spânzurat, deci, ca unul care ai primit în coronare mucenicească, vrednic ești de cântări ca acestea. Bucură-te, Sfinte Ioan, de Dumnezeu iubit, bucură-te, mucenice prea fericit, bucură-te, cel cu trupul nepângărit, bucură-te, cuget neprihănit, bucură-te, pildă de sufletească tărie, bucură-te, rază dătătoare de bucurie. Bucură-te, lumină sfântă, bucură-te, armă nebiruită, bucură-te, înger pământesc, bucură-te, dar dumnezeiesc, bucură-te, ancoră tare, bucură-te, zid de scăpare, bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos. Slavă lui Dumnezeu pentru toate, a zis oarecând Ioan, cel cu gura de aur. Iar tu, Sfinte Ioane, valacule, privind cu ochii Duhului tău, dincolo de hotarele zărilor și veacului acestuia, ai mulțumit lui Dumnezeu cântând aliluia. Cu cântări cinstim amintirea ta, fericim chinurile tale și neclintită răbdarea ta mărim și lăudăm bărbăția ta cea neînvinsă, binecuvântându-te ca pe un mare ajutător și păzitor al nostru, din inimă grăim. Bucură-te, tânăr mult ispitit, bucură-te, luptătorule neostenit. Bucură-te, nădejdea tinerilor cea tare, bucură-te, nevoi a lor apărare. Bucură-te, izbăvitorule celor umiliți, bucură-te, scăparea celor prigoniți. Bucură-te, că pe necredincioși ai smerit, bucură-te, că pe iubitorii de Hristos ei veselit. Bucură-te, cel ce întărești pe cei în suferință. Bucură-te că te-ai învrednicit de biruință, bucură-te cel ce risipești gândurile necurate. Bucură-te alungătorul poftelor spurcate, bucură-te Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos. O răbdătorule de chinuri, prea fericitule noule mucenic, purtător al semnilor de biruință, Sfinte mucenice Ioan, valahule, ascultă acum nevrednica noastră rugăciune
ci îți aduce-ne toată inima, ca să ne izbăvești pe noi de năpastă, de primești, de dureri, de ispite. Sterea cinstii pomenirea ta, slăvim pe Dumnezeu, cel de oameni iubitor, ca împreună cu tine, în veacul ce va să vie, să cântăm lui cântarea, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Nevoitorului cel tânăr al lui Hristos, mucenicul Ioan, Valahul, cu toții să aducem acum cântare de laudă pentru nevoințele sale, ca unuia care strălucește în sfintele locașul cele de sus, și ca unui apărător al credinței și ajutător într-o nevoie, cu mulțumire să-i cântăm, bucură-te, Sfinte Ioan, nouăle mucenic al lui Hristos. Îngerii și oamenii slăvesc pe Dumnezeu pentru nenumăratele faceri de bine, arăcate către făpturile sale din dragoste nesfârșită și din milostivire fără de margini. Căci în vrem și în locuri pe care înțelepciunea sa nepătrunsă le alege, au răsărit luceferi călăuzitori, care să lumineze cărările vieții noastre vremelnice, îndrumându-ne spre cele nestricăcioase, ca unia din acești aleși, bine plăcuți lui Dumnezeu. Să-ți cântăm ție, Sfinte Ioan Valahule, laude ca acestea. Bucură-te, vas ales și de Dumnezeu prețuit. Bucură-te, tânăr înțelept și frumos, prin care credința s-a înălțat. Bucură-te, trandafir odrăslit. În pământul Valahiei, bucură-te, crin răsărit. În grădina cea de sus, bucură-te, cel renăscut în duhul la Constantinopole. Bucură-te, că de toate te-ai lipsit, dar pe Hristos ai dobândit. Bucură-te, cel ce-ai înfruntat pe păgâni. Bucură-te, părtaș al bucurilor îngerești. Bucură-te, cel ce petreci la oaltă cu toți sfinții. Bucură-te, moștenitor al cereștii împărății. Bucură-te, Sfinte Ioan, noule mucenic al lui Hristos.